O să începem o serie în care vom rezolva subiectul 1 de Mate-Info, poate și subiectul 2 dacă avem susținerea necesară. Și avem așa, la exercițiul 1 să se arate că numărul n egal cu modul din 1 minus radical din 2 plus modul din 2 minus radical din 2. Și haideți să vedem cantitatea de submodul, să vedem cum este. Noi știm că modulul unui număr este mereu mai mare sau egal decât 0. Când x este un număr real și modul din minus x va fi egal cu modul din x. Iar modul din minus x este practic x. Da? Pentru că dispare minusul, se absorbe. Și vom vedea acum, haideți să vedem. 1 minus radical din 2, să vedem dacă este pozitiv. Și vom compara mai mare sau egal decât 0. Îl duc pe minus radical din 2 în partea dreaptă cu semn schimbat și vom avea că 1 este mai mare sau egal decât radical din 2, care este fals, pentru că radical din 1 nu este mai mare sau egal decât radical din 2. Și atunci acest modul se va scrie ca minus pe lângă 1 minus radical din 2. Plus 2 minus radical din 2 ar fi pozitiv. De ce? 2 minus radical din 2 mai mare sau egal decât 0. 2 mai mare sau egal decât radical din 2. Și atunci vom obține, dacă ridic la pătrat, că 4 este mai mare sau egal decât 2. Și este adevărat. Deci ăsta rămâne exact așa cum e. Aici vom desface și vom avea minus 1 plus radical din 2 plus 2 minus radical din 2. Radical din 2 se reduce cu minus radical din 2 și rămân cu minus 1 plus 2, care este 1. Și este într-adevăr un număr natural. Să mergem mai departe la exercițiul 2. Se consideră funcția f de x 11 minus x și g de x 1 minus 11x. Să rezolvați mulțimea numerelor reale în ecuația f de x mai mare sau egal decât g de x. Păi în loc de f de x voi pune 11 minus x mai mare sau egal decât 1 minus 11x. Și îmi va rezulta faptul că minus x plus 11x va fi mai mare sau egal decât 1 minus 11. Haideți să vedem și de unde. Pe minus 11x îl duc în stânga ca să se poată grupa cu celălalt x. Și ca să îmi va veni cu plus, da? Apoi, pe plus 11 îl voi lua și îl voi trece în partea dreaptă, la fel, cu semn schimbat. El din plus devine minus, cam 1. Deci eu îngrupesc toți termenii cu necunoscută într-o parte și toți termenii fără necunoscută într-o altă parte. Și acum, haideți să rezolvăm. Minus x plus 11x este 10x, mai mare sau egal decât 1 minus 11 este minus 10. Împărțim la 10 ca să scap de el de aici. Operația inversă înmulțire este împărțire. Deci x va fi mai mare sau egal decât minus 1 și trebuie să rezolvăm înmulțimea numerelor reale. Deci x aparține de la minus 1 la plus infinit. Să mergem mai departe. Rezolvați înmulțimea numerelor reale. Ecuația 3 la x înmulțit cu 2 la x plus 1 egal cu 72. Păi pe 2 la x plus 1 îl putem scrie ca 2 la x ori 2 la puterea 1 egal cu 72. 3 la x ori 2 la x va fi 3 ori 2 totul la x înmulțit cu 2 egal cu 72. Împart la 2 ca să scap de acest ori 2. Aici voi obține 6 la x egal cu 72 împărțit la 2, adică 6 la x egal cu 36. Pe 36 îl putem scrie ca 6 la puterea a doua și ne rezultă de aici faptul că x este 2. Și am aflat x-ul și am rezolvat așadar ecuația. Să mergem și la exercițiul 4. Determinați câte numere naturale de 3 cifre distincte, deci avem 3 cifre distincte, a diferit de b, diferit de c. Se pot forma folosind doar cifre impare. Păi cifrele impare sunt 1, 3, 5, 7, 9.
Valorile astea pot fi luate de cifrele A, B și C. Deci putem spune că A aparține 1, 3, 5, 7, 9. B va aparține 1, 3, 5, 7. Va fi cu una mai puțin. Nu este bătut în cuie că astea sunt cifrele, dar va fi cu o valoare mai mică. Deci A poate lua 5 valori, 5 numere poate să fie A. Nu mă interesează care, trebuie să fie doar impar. 1, 3, 5, 7, 9. Deci poate lua 4 valori. B va lua cu o valoare mai puțină, deoarece A trebuie să fie diferit de B. Și diferit de C. Deci C câte valori va lua? 3. Foarte bine. Da? Deci 1, 3 și 5. Nu este neapărat obligatoriu ca să fie aceste numere. Deci vom scrie așa și așa era mult mai ok. Aici a fost doar să vedeți voi că cifrele trebuie neapărat să fie diferite. Aici avem 5 valori sau 5 variante. Aici avem 4 valori sau 4 variante și aici avem 3 valori. Deci numărul de numere va fi 5 ori 4 ori 3, aplicăm principiul produsului și o să ne dea 60 de numere. De 60 de numere se pot forma cu 3 cifre distincte, folosind doar cifrele impare. Să mergem la 5. La exercițiul acesta se poate rezolva în mai multe moduri. Eu o să aleg metoda de clasa a 10-a, deși ar fi mai ușor cu determinant, dar subiectul nu se rezumă doar la clasa a 9 și a 10. Puteți face și cu determinant, nu este nicio problemă. Avem A de coordonate minus 3, 3, B de coordonate 1 și 3 și C de coordonate 1 și 5. Va trebui să îmi aleg o bază, să zicem AB și să-i scriu ecuația dreptei. Ecuația dreptei AB. Ecuația dreptei vă reamintesc că este x minus xa supra xb minus xa, care va fi egal cu y minus ya supra yb minus ya. Și atunci, ecuația dreptei AB devine x minus x-ul a este minus 3, xb1 minus x-ul a este minus 3, care va fi egal cu y minus 3, y-ul a este 3, yb este 3 și y-ul a este 3. Deci 3 minus 3, haideți să noi mai uităm o dată, deci x minus minus 3, xa este minus 3, xb minus xa, da, e bine, y minus ya, y minus 3 supra y-ului b minus y-ului a. Bun. De aici îmi va rezulta că AB va fi x plus 6, minus cu minus plus, minus cu minus plus supra 4, egal cu y minus 3 supra 0 și vom înmulți pe diagonală și ce vom obține? Vom obține că y4 pe lângă y minus 3 va fi 0. Adică ecuația dreptei AB este y minus 3 egal cu 0. Acum trebuie să aflu lungimea, distanța dintre A și B. Deci distanța dintre A și B, care va fi radical din xb minus xa la puterea a doua plus yb minus ya la puterea a doua. Și haideți să și o aflăm. X-ul lui B este 1 și X-ul lui A este minus 3. Deci vom avea 1 minus 3 totul la a doua plus. Haideți să vedem. Deci XB e 1, X-ul lui e minus 3. Bun. Y-ul lui B este 3, Y-ul lui A este 3. Deci 3 minus 3 la a doua. Și cu alte cuvinte vom rămâne doar cu ăsta se reduce, nu mai ne interesează, 0 la a doua este 0. Aici o să am 1 plus 4 la a doua, adică 5 la a doua. Puterea se duce cu radicalul de ordin 2 și îmi rămâne 5. Deci distanța AB este 5. Avem ecuația dreptei, avem distanța AB și ne mai trebuie acum înălțimea, ca să putem folosi formula bază ori înălțime
supra 2. Și ca să aflăm înălțimea, voi calcula distanța de la punctul C și de asta mi-a trebuit ecuația dreptei AB. Ca să calculez distanța de la punctul C la dreapta AB, care era următoarea formulă, modul din AXC plus BYC plus C supraradical din A pătrat plus B pătrat, unde A, B și C sunt coeficienții ecuației dreptei. Și haideți să vedem, vom avea modul din cât este A-ul din dreaptă. Coeficientul lui X era A, dar ecuația dreptei este Y minus 3, deci nu l-are pe X, deci va fi 0. A mic este 0, înmulțit cu X-ul lui C cât e? 1 plus B mic era coeficientul lui Y, adică 1, 1 ori Y-ul lui C este 5, plus C mic, care era de fapt plus minus 3, parcă era Y, da, minus 3, Y minus 3 este 0, deci minus 3 este C mic. Supra radical din 0 la a doua plus 1 la a doua, adică A pătrat plus B pătrat. Și va da în continuare egal. Aici am dat 0, deci nu-l mai scriu. 5 minus 3 în modul. Supraradical din 1, adică îmi rămâne chiar modul de 5 minus 3, care va fi 2. Și atunci, area acestui triunghi va fi egală cu bază, adică lungimea bazei, distanța AB, am zis, înmulțit cu distanța de la punctul C la AB, adică bază ori înălțime, supra 2. AB era 5, această distanță este 2, supra 2, 2 se simplifică cu 2 și rămân cu 5. Și am aflat area. Și mai avem de făcut exercițiul 6. Haideți să vedem. Deci ne spune așa, haideți să facem triunghiul. Nu mi-a ieșit, așa că o să îl inserez. Aproximativ, îl notăm și noi ABC. Și știm că BC este 4, unghiul B este pi pe 3 și unghiul C este pi pe 6. Și trebuie să aflăm raza cercului circumscris, adică R mare. Păi, ea se poate afla din mai multe relații. Se poate afla din teorema sinusului sau din arie. Și acum să vedem care ar fi cea mai de folos. Eu zic că cea mai de folos ar fi teorema sinusului, dar pentru a calcula raza cercului circumscris cu teorema sinusului, haideți să scriu și teorema sinusului undeva pe aici. A supra sinus de A mare este egal cu B supra sinus de B mic, care va fi C supra sinus de C mare, care va fi egal cu 2 ori raza cercului circumscris. Și trebuie să vedem o relație. Putem să o aflăm direct. Deci cunoaștem, haideți să și notăm cine A, B și C mic. Lungimea laturii BC este A mic, lungimea laturii AC este B mic și lungimea laturii AB este C mic. Notăm cu C mic dreapta care se opune unghiului C mare. Da? Și atunci, ca să aflăm, să ne scoatem o singură relație din această teoremă, pot să fac cu A supra sinus de A egal cu 2R, ca să nu mă mai complic să aflu și celelalte laturi cu teorema cosinusului. Și atunci noi știm că suma măsurilor unghiurilor într-un triunghi este de 180 de grade. Adică pi pe 3 plus pi pe 6 plus unghiul A trebuie să-mi dea 180 de grade. Adică trebuie să-mi dea pi, nu trebuie să scriu 180. Trebuie să-mi dea pi. Da? Pi pe 3 plus pi pe 6 amplific cu 2 ca să ajung la numitorul comun 6 și o să-mi dea 3pi, 2pi plus pi, 3pi pe 6 plus unghiul A care trebuie să-mi dea pi.
Aici se simplifică și îmi rămâne pi pe 2 plus unghiul A, care trebuie să-mi dea pi. Și unghiul A va fi pi minus pi pe 2, adică chiar pi pe 2. Da? Amplific cu 2. Deci triunghiul acesta este oarecum dreptunghic în A pentru că are pi pe 2 grade, adică pi pe 2 radiani, pardon, adică 90 de grade. Și putem să ne scoatem acum tot ce aveam nevoie. Deci A mic reprezintă, deci mă interesează strict raportul ăsta. A pe sin de A egal cu 2R. A mic este BC supra sin de pi pe 2 va fi egal cu 2R. BC este 4, deci haideți să scriem. BC este 4 supra sin de 90 este 1, care îmi va fi 2R. Îmi rezultă că 2R este 4, deci îmi rezultă că raza cercului circumscris este 2. Sper că v-a ajutat acest videoclip în înțelegerea subiectului 1. Sunt mult mai multe tipuri de exerciții, dar să-mi lăsați în comentarii dacă ați înțeles sau nu.